șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Hop, șa, la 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 li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte mers. Nu încerca degeaba, cumpăr cum nu reușești. Doar din mers până la 1 fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect. Dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Cine are să afle în ce zodie se află racul? Cum să ajunge într-o secundă în cu-bacu? Și cu ce viteză ar trebui să ne oprim? Care antonimul la cuvântul sinonim? Ori mai bine ar fi să afle cum e când e bine. Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles. La ce vârstă am împlinit 3 ani. Mamă, ce succes! Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și...วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ今天是星期几วันนี้วันอะไร今天是星期一วันนี้วันจันทร์ Hop, șa, la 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 la. ภาษาจีนกันนะ Dacă คะ mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Hop, șa, la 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 li li. แค่เราเอาตัว Dacă เลข știi să nu 2 mergi, număr มาวางไว้หน้า 1, คำว่า 2 เย่ și... หากเราจะบอกจำนวนเดือนก็ให้เติมคำว่าเกิดตรงกลางอย่างเช่น3 个月3 เดือน5 个月5 เดือน Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte mers. Nu încerca degeaba, cumpăr cum nu reușești. Doar din mers până la 1 fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect. Dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... การเขียนวันเดือนปีภาษาจีนกันนะคะการเขียนวันเดือนปีภาษาจีนให้เรียงจากหน่วยที่ใหญ่กว่าไปหาหน่วยที่เล็กกว่าคือจะเรียงเป็นปีเดือนวันอย่างเช่นวันที่20 พฤศจิกายน 2020ก็จะได้ว่าเอริงCum să ajungi într-o secundă în cu-bacu. Și cu ce viteză ar trebui să ne oprim? Care antonimul la cuvântul sinonim? Mai bine ar fi să afle cum e când e bine. Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles. La ce vârstă am împlinit 3 ani. Mamă, ce succes! Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de tăcă, nu te-am lăsa. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să nu mergi, număr 1, 2 și... ค่ะวันนี้ครูก็มี